Astăzi veți învăța totul despre încălzire și despre cât este ea de importantă pentru noi. Și de asta v-am pregătit o mică rutină special pentru voi. Să începem. Îți vei spune, dar Rudolf, de ce să fac încălzirea înainte de antrenament? Cu ce m-ar putea ajuta asta pe mine? Păi, sunt câteva chestii care ar trebui să le menționez înainte să mergeți la sală neîncălziți. În primul rând, încălzirea este extrem de importantă și trebuie să o facem dacă nu vrem să ne accidentăm. Dar o încălzire eficientă se focusează pe o creștere graduală a intensității, trezind astfel fiecare grupă de mușchi care o vei folosi la antrenament, bineînțeles. Îți va crește cantitatea de sânge și oxigen, adică sângele tău va circula cu viteza luminii prin organism. O încălzire bună te poate ajuta să te pregătești pentru exerciții fizice în același mod ca și când te-ai pregăti pentru o întâlnire, un interviu sau o cerere în căsătorie. De ce nu? Păi, gata cu atâta vorbă, hai să ne încălzim. Vom începe cu rotirea capului. Încercați să țineți totul cât mai circular posibil. Mai apoi treceți de la stânga la dreapta. Acum față-spate. Trecem acum la brațe. Rotiți-le circular în față. În spate. Sus și lateral. Acum rotiți brațele pe lângă corp, de la stânga la dreapta și urmăriți-vă mâna. Bazinul, rotiți-l circular și într-o parte și în cealaltă. Când faceți genoflexiuni, țineți spatele drept și țineți toată talpa pe pământ. Și acum niște lungi cu lovituri de genunchi. Din nou, țineți toată talpa pe pământ. Acum apropiați-vă picioarele și încercați să vă aplecați. Presați-vă genunchii și ridicați-vă până la jumate. Depărtează picioarele și apleacă-te în față. Și încearcă să atingi cu palmele pământul. Apoi încearcă să te apleci la stânga și la dreapta. Țineți minte că nu trebuie să le faceți perfect de la bun început. Dacă nu puteți să vă aplecați extrem de mult, nu este nicio problemă. Începeți de unde sunteți. Trecem la fandări acum, cu vârful în jos și pe o parte și pe cealaltă. Acum cu vârful în sus și pe stânga și pe dreapta. Și țineți minte că nu contează ce greutăți purtați după voi în viață, ci cum le purtați după voi. Bun, pe cam asta a fost pentru astăzi. Spuneți mai jos dacă v-ați descurcat cu încălzirea de azi și ne vedem mai încolo. O zi bună vă doresc. O viață bună vă doresc. Seară bună.